Salutare, dragilor! Astăzi avem un pic de treabă cu pasărea Phoenix. Mai concret, cu ziua ei. Ok. Dacă vorbim despre Phoenix, astăzi este o zi în care este facilitată reinventarea, este facilitată renașterea și relansarea. Așa. Ce înseamnă asta? Știm că pasărea Phoenix renaște din propria cenușă. Că după ce arde și devine cenușă, pare moartă, iar ea, din acea proprie cenușă, renaște mai frumoasă și mai vitalizată. Același lucru ne este facilitat nouă oamenilor în această zi. Această zi vine după draconide, după eclipsă, după luna nouă, ceea ce îi dă o putere foarte mare acestei zile, cu potențial de susținere foarte mare. Și acum apare întrebarea, ok, ce puteți voi să faceți? Destul de multe. Spre exemplu, puteți să începeți dimineața, sau mă rog, să începeți ziua din momentul în care vedeți acest video, decizând că renașteți. Cu alte cuvinte, să decideți renașterea. Sau mă rog, reinventarea, dacă vă sună mai bine. Devenind o variantă mai bună, exact ca în cazul păsării Phoenix. Ce mai puteți face? Puteți face la ora 10:10 să vă declarați receptivitatea la bun, adică la lucrurile cele benefice vouă și necesare. Mai exact, la ora 10 ne declarăm receptivitatea față de toate energiile și informațiile bune și necesare. Altceva ce mai putem face? Simplu. Puteți să faceți un plan pentru noua abordare sau noua lansare și să faceți un prim pas în direcția potrivită, oricât de mic ar fi acel pas. Ce mai puteți face? Puteți să vă hidratați. Pentru că hidratarea este necesară multor funcții. Însă, pe lângă orice alt aspect, apa facilitează circularea energiei, optimizează folosirea ei în direcțiile potrivite. Altceva ar mai fi faptul că, indiferent când vedeți acest material video, să decideți să fiți fericiți. Altceva, punctul 6, pe parcursul zilei să faceți mici pauze care să conțină următorul lucru. Zâmbiți, așa, chiar dacă nu vă vine natural. Și respirați profund. De 2-3 ori, nu trebuie de multe ori, ca să nu hiperventilați dacă nu sunteți obișnuiți. Un alt lucru pe care puteți să-l faceți este ca la ora 10:10, post-meridian de data asta, adică 22:10 minute, să vă declarați receptivitatea, ca și în cazul punctului 2, față de toate informațiile și energiile benefice și necesare vouă. Și mai puteți face încă un lucru extrem de important, și anume la culcare
să faceți un mic exercițiu de recunoștință. Aceste 8 puncte, dacă le veți face astăzi, vă asigur că veți începe un proces de schimbare mai rapid sau ceva mai lent, în funcție de karmă, în funcție de mai mulți factori. Deci, decideți că vă doriți să renașteți pe dinăuntru vostru, să vă reinventați, să vă rebranduiți, cum vreți voi, la ora 10 și 10, antimeridian, să fiți receptivi față de toate energiile și informațiile benefice și necesare, să vă faceți un plan plus mică acțiune. Așa, am uitat să notăm. În direcția potrivită, hidratare pe parcursul întregii zile, decizia că vreți să fiți fericiți și sunteți fericiți, mici pauze în care să zâmbiți și să faceți 2-3 respiruri profunde și apoi vă vedeți mai departe de treabă. La ora 10 și 10 post-meridian, adică la 22 și 10, repetați punctul 2 și anume vă declarați receptivitatea față de toate energiile și informațiile benefice și necesare. Nu orice, ci doar cele benefice și necesare. Iar la culcare faceți un exercițiu de recunoștință. Vă doresc să fiți fericiți și să aveți multă fericire. Dacă nu știai, specialiștii din echipa noastră îți stau la dispoziție cu cam tot ce ține de terapiile complementare și adevărata abordare holistică, punându-ți la dispoziție pentru planul fizic, pornind cu masaj energetic, uleiuri esențiale, remedii Bach, nutriție, fitoterapie, scanare computerizată preclinică, apoi mergând la planul energetic, tehnici energetice gen Reiki, Prananadi, șamanism, recomandări Feng Shui și trecând mai departe la partea de mental, programare neurolingvistică, coaching. Când te decizi să apelezi, mergi pe site-ul www.terapiecuenergie.com și acolo găsești pagina de contact, găsești servicii. Nu uita să dai like, să împărtășești videoclipul cu cei dragi și să apeși butonul de subscribe pentru a primi toate videoclipurile noastre. Mulțumesc frumos!